Bună dimineața tuturor! Permiteți-mi să vă prezint pe doamna inspector Maria Manea, care se ocupă de proiectele educaționale în ISMB, este doamna inspector aici de față, și pe specialistul în discurs public, care se numește Amalia Sterescu. Sunteți astăzi aici cu scopul informării voastre, a cadrelor didactice și a voastre a elevilor, cu privire la proiectul pilot Public Speaking, Not Public Mumbling. Trebuie să știți că școala românească a avut o școală de oratorie foarte bună în perioada interbelică și cei care sunt pasionați de istorie știu poate că Nicolae Titulescu, de exemplu, a fost unul dintre oratorii buni ai vremii respective. Sau dintre dumneavoastră, în momentul în care ați fi puși în situația să stați acolo cu microfon în față și să vorbiți unui public, poate mai larg decât cel de acum, ați simțit că și puteți să faceți asta. Ceea ce nu știți poate este că frica de a vorbi în public este o spaimă dobândită. Nu ne naștem cu ea, ne naștem doar cu frica de zgomot și frica de a nu cădea. Un program de public speaking vine să te ajute în primul rând, să-ți înfrângi această spaimă, să ai acele instrumente și tehnici care să te ajute să poți să strălucești, să poți să arăți lumii cine ești tu, care sunt punctele tale tari, să știi să prezinți o idee, să știi să argumentezi, să știi să interacționezi cu publicul, să știi să te miști în spațiul pe care îl ai la dispoziție, să știi să faci contact vizual, să știi să interacționezi cu publicul, să ai o structură a discursului, să poți să vii cu povești de succes din experiența ta, din proiectele tale. Și trebuie să vă spun că viața nu e ca filme. În momentul în care termini școala, ai foarte multe așteptări, dar când intri în mediul de business, te cam lovește realitatea. Și această realitate îți cere să știi să te prezinți, îți cere să știi să-ți spui care sunt punctele tari, îți cere să știi să te prezinți la un interviu și să poți să vorbești de proiectele în care ai fost implicat. Apoi, pe parcurs, îți cere să ieși în față și să vorbești despre performanțele tale, pentru că dacă nu o faci, de fapt, ratezi oportunități. Există un studiu făcut în 71, un psiholog american, care a demonstrat că, de fapt, în momentul în care stai în fața unei persoane, pentru prima oară, înainte să scoți primul cuvânt, da? Tu deja ai produs o impresie. Ai produs o impresie prin postură, prin zâmbet, gesturi, prin poziția palmelor, da? Și ponderea acestei impresii date de limbajul non-verbal este de peste 55%. 55% când un speaker vine în fața voastră, deja v-ați făcut o impresie, i-a spus o etichetă. Și impresia asta este dată de gesturi, de toate aceste semnale pe care voi le recepționați înainte ca eu să rostesc primul cuvânt. Cuvântul înseamnă doar 7% în viață. Trebuie să știi, să ieși în față, să argumentezi, să știi să ai o structură a discursului și să convingi, să ai impact. Pentru că până la urmă un lider conduce prin puterea cuvântului. Când la începutul acestui an, în ianuarie, mi-am dat seama că este foarte important să începem educația public speaking în școli de timpuriu, dacă se poate încă din școala primară. Și am lansat această misiune și evident că am primit suport și foarte mulți voluntari care doresc să sprijine acest proiect. În luna ianuarie l-am lansat, s-a făcut un comunicat de presă, urmând ca apoi, în luna iunie, să aveți în școlile voastre câte o primă sesiune de public speaking. Urmând ca din luna septembrie, în 2016, anul școlar, împreună cu Ministerul Educației, să facem un parteneriat prin care să permanentizăm acest opțional în școlile voastre. Da? Dacă vreți să fiți adulții
convingător și competitiv de mâine, e bine ca pregătirea să înceapă de pe acum. Cadrele didactice interesate să predea public speaking în școli, să-și trimită un eseu la o adresă de mail ce va fi comunicată până pe 11 mai. În weekendul din 23 mai vom avea un program de instruire în afara Bucureștiului. Eu voi livra un program de public speaking de o zi pentru aproximativ 50 de profesori selectați, după care împreună vom alege un comitet care va lucra la perfecționarea curiculei pentru gimnaziu și pentru liceu, urmând ca în luna iunie să desfășurăm în toate aceste 12 școli selectate un prim pilot de public speaking. Săptămâna altfel am făcut un curs de public speaking la clasa a doua, la școala 49. Deci vreau să vă spun că acești copii de 8 ani și jumătate au învățat în 4 ore să spună și cine sunt ei, și care le sunt hobby-urile, și care le sunt punctele tari, și ce nu știu cei din sală despre ei. Au învățat să se miște, au învățat să gesticuleze, au făcut și un desen acolo în care încercau să se prezinte pe ei. În 4 ore au reușit să ia așa câte puțin. Da, păi voi, da? Cât ați reușit să faceți în niște module de pregătire? Cu siguranță progresul va fi mult mai mare. De multe ori, viața vă va scoate la tablă, da? Veți avea diverse examene ale vieții. Pregătirea voastră începe de acum, de fapt a început de mult. Dacă veți crede că ați terminat școala și că procesul vostru de învățare s-a încheiat, vă înșelați, pentru că dacă vreți să fii un profesionist competitiv în lumea asta în care oamenii învață în permanență, veți înțelege că, de fapt, trebuie să investiți în permanență în dezvoltarea voastră personală, indiferent de zona profesională în care v-ați propus să activați.